Fasciaterapia este o știință nouă, modernă, descoperită de profesorul Danibois din Franța și face parte dintr-o știință mai albă care este psihopedagogie perceptivă. Fasciaterapie constă în terapia manuală a fasciilor. Ce înseamnă acest lucru? Orice stres fizic sau psihic se manifestă în corp cu somatizările. Somatizările sunt niște imobilizări care apar ele în zona fasciilor și când apar la noi pacienți, ceea ce facem în acest domeniu este să reușim să relaxăm fasciile folosind protocoale foarte stricte, așa cum sunt ele aprobate pentru știința respectivă. De obicei vin oameni care au închis un ciclu de vizite medicale, pentru că noi tratăm nu bolnavul, dar tratăm un om care are o boală sau o manifestare de dificultate. O situație clasică care se repetă de la oameni care vin este sentimentul de înstrăinare din propriul corp. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că există pacienți care se uită la oglindă și nu văd propriul corp. Există oameni care se lovesc la colțuri, cum spunem noi clasic, adică sentimentul de sine nu coincide cu sentimentul corpului. Sunt oameni care spun că simt corpul meu tăiat în două. Sunt oameni care nu simt efectiv, intră în baie, fac baie sau se îngrijesc la corp, dar corpul, contactul lor cu propriul corp nu o simt. Vă dați seama ce stări de panică, ce stări de stres creează această stare ca să simți că ești undeva fără să aparții nimănuia. Fasciaterapie, pentru că se aplică asupra corpului, nu face altceva decât foarte profund, cu mișcare foarte lente, mișcare foarte fine, care se aplică asupra fasciilor, acest sentiment de a aparține undeva începe să revină. Începe contactul din nou cu propriul corp să fie activ, faptul care vigorează și creează un sentiment de siguranță, un sentiment de încredere în propria existență. Pentru că, din păcate, creierul singur nu poate crea aceste sentimente fără să aibă un fundament. Și fundamentul nu este altul decât e corp. Tratamentul este un tratament care se aplică manual, da? O ședință este în jur de 20 de minute, 25 de minute după caz. Este un tratament care se aplică, cum am spus, manual, dar cu mișcari, cu protocole de mișcare foarte stricte, da? Care are ca scop să vascularizeze locul respectiv unde este aplicat și să detensioneze părțile ale corpului care sunt sub tensiune. Faptul că există acest contact cu mâinile, el este de la sine curativ, creează adică o stare de bine al pacientului și având ca rezultat și prima reacție să se simtă mult mai într-o stare mai prezentă, într-o stare mai relaxată. Se întâmplă de multe ori pacientul să și doarmă, pentru că prima lui cerere, chiar dacă nu este declarată, este efectiv că are un somn foarte prost sau deloc, sau un somn prin care se trezește mai obosit decât s-a culcat și atunci prima cerere a lui este să doarmă. Se întâmplă de multe ori să doarmă în timpul tratamentului. Noi nu dorim să-l trezim, pentru că pentru noi prezența lui sau absența lui efectivă acolo nu ne este utilă, pentru că lucrăm cu un corp care este în starea foarte tensionată. Protocolul care aplicăm de obicei constă în 2 sau 3 ședințe pur de fasciaterapie, unde mă interesează o relaxare profundă, pentru că asta are el nevoie,
Și după aceste 2 sau 3 ședințe care începe să aibă efect asupra lui, începem să lucrăm și în faza a doua, care înseamnă că începem să activăm și mișcările, începem să cerem și prezența lui la tot ceea ce se întâmplă în corpul lui și el este mai activ pentru că începe să fie curios de ce s-au schimbat stările de comparative, cum a venit și cum este acum, și începem un proces împreună, fasciaterapeutul împreună cu pacientul, să construim o nouă realitate care este o altă stare al unui corp care deja este odihnit, al unui corp care simte prezență în propriul corp, un corp care avem nevoie pentru că la procesul care urmează de îmbunătățire a stărilor este necesară această relație a lui cu propriul lui corp.